Vă salut, dragi acvariști, viitori aquascaperi. Avem cam 10 zile de la pornirea acvarului și deja avem mici probleme. Nu disperăm, nu ne speriem, e normal să apară. Rămâneți cu mine până la sfârșit și o să vă arăt o metodă care vă va scăpa 100% de algele de pe decor. Ieri am introdus câțiva ancistruși pui care să mai facă curățenie. Se pot vedea cum muncesc la sticlă. Mă ajută foarte mult cu mucusul și biofilmul de pe sticlă. Însă am găsit câteva diatome într-o zonă izolată pe nisip. În zona aceea centrală și pe o piatră. E normal într-un acvariu așa de tânăr să apară diatome. Până acum n-am mai avut niciodată diatome filamentoase. De obicei le am sub formă de pete. Dar acum sunt așa ca lână, ca o vată maro. O să vă arăt o mică șmecherie pe care o folosesc eu cu carbonul lichid. E o metodă aproape imbatabilă de a distruge anumite alge și se poate folosi doar pe decor. Voi scoate apa, evident voi aspira cât se poate de mult cu sifonul din diatomele care sunt în acvariu, voi aspira mecanic, însă cu ajutorul carbonului lichid încercăm să omorâm chimic. De ce avem nevoie? Avem nevoie de o pensulă, evident niște carbon lichid și niște apă distilată sau apă de la robinet, orice, ca să ne ajungă mai mult. Astăzi nu am pus carbon lichid, în mod normal pun 5 ml, adică o pompiță. Acești 5 ml voi adăuga peste apa de osmoză, amestec bine, iar apoi cu periuța voi da pe pietre. Cum spuneam, carbon lichid, foarte bun de la Masterline. Vom scoate apă suficient de mult, în așa fel încât piatra să rămână complet descoperită în aer și cu pensula din căpăcel vom adăuga carbon lichid. După cum spuneam, încercăm să aspirăm cât mai multe din diatomele care sunt pe nisip, pentru că acolo nu putem să scoatem atâta apă și să aplicăm carbon lichid. Sifonăm bine. E normal să apară la un acvariu așa de tânăr. În aceste zone nu prea se văd să fie diatome, dar fac curățenie, încerc să aspir cât se poate de mult detritus, frunze moarte, ca să nu apară și aici diatome. Pentru orice problemă există o soluție, nu ne impacientăm. O să introduc niște crevețe în mano undeva în cursul săptămânii, dacă găsesc pe aici prin Cluj. Dacă nu, comand și îi introduc când îmi ajung. La acvariul ăsta aproximativ 30 de creveți amano ar trebui să fie suficient pentru început. Mai am aceia ancistrus pe care vi-am arătat, deocamdată am introdus numai 5, dar mai am în alte acvarii pui care s-au născut în acvariile mele și o să mai adaug. Probabil o să fie un total de 10 ancistruși care să se ocupe de curățenia pietrelor. Din păcate nu prea vor să mănânce diatome, diatomele sunt niște bacterii, nu prea le plac genul ăsta de alge ancistrușilor, dar mă ajută cu prevenția altor alge. Oricum, metoda funcționează 100%, niciodată nu a dat greș, am folosit-o pentru alge mult mai periculoase decât diatomele, pentru BBA, pentru faz, pentru orice altă algă care afectează hardscape-ul. Din păcate nu se poate aplica, nu se poate da cu pensula pe zonele în care sunt plante, pentru că se vor arde și plantele. Deci doar pentru hardscape rămâne rezervată această metodă, dar este foarte eficientă. Are o eficiență de 100%, adică înlătură algele și oarecum previne apariția lor pentru o perioadă de timp. Diatomele se formează atunci când apar, când în acvariu sunt nivele crescute ale silicaților. Ele se hrănesc practic cu silicații, însă
Din păcate, apa din Cluj este foarte, foarte plină de silicați, iar produsele de genul silicat X nu ne ajută deloc, pentru că apa aduce foarte, foarte mult siliciu și atunci aceste produse se consumă repede, se încarcă repede, nu fac mare lucru. Pe fundal îl puteți observa pe Lucian cum curăță niște diatome agresive cu peria și le aspiră. Mulțumesc, Lucian, pentru video. Însă o a doua sursă de hrană a diatomelor este amoniacul, iar odată ce ciclarea este încheiată și acvariul se maturizează, diatomele nu vor mai apărea din cauza că rămân fără sursa de azot. Deci doar pe bază de siliciu, din experiența mea, nu pot să supraviețuiască. Au nevoie și de azot. Iar pe asta mizăm, așteptăm să se cicleze acvariul, până atunci curățăm temeinic, dăm cu periuța de dinți, dăm cu metoda aceasta de carbon lichid, aspirăm, se ia carbon lichid. Sunt mai multe preparate, Carbo de la Easy Life, Carbo de la Masterline, Sichem produce, dacă nu greșesc, cred că și Tetra produce. Eu folosim toată gama de Masterline și carbonul lichid este tot de la ei. Niște produse de calitate în care am încredere și care le folosesc de ani de zile, cam la toate aquascape-urile mele. Punem preventiv și pe pietrele care nu sunt afectate sau sunt afectate mai puțin. Cu grijă mare să nu arde mosul, este foarte vulnerabil la carbonul lichid și plantele sunt foarte vulnerabile, deci pe ele nu e voie să ajungă. Metoda funcționează perfect și împotriva BBA și împotriva GDA, altor alge, faze, după cum am zis, mai multe pot să fie pe pietre, pe toate le distruge. Atenție să nu inhalați produse de tip Carbo, sunt periculoase pentru plămâni dacă se inhalează. Am folosit mai diluat pentru a mă ajunge pe o suprafață mai mare, însă se pare că nu este nevoie. Voi adăuga în apă surplusul de Carbo, îl pun aici pe zona în care am mai avut și încerc să amestec, dar nu foarte mult, în zona în care am avut pe substrat diatome. Acolo am adăugat carbon, oricum în momentul în care pornesc apa și umplu acvariul, se va împrăștia cam peste tot prin acvariu. Dacă tot am scos apă, înlăturăm excesul de mos care atârnă printre plante, frunze moarte, tot ce găsim. Mulțumesc pentru vizionare, vă mai aștept pe canalul meu cu soluții pentru diverse probleme care pot să apară la un acvariu de aquascape. Dacă vi se pare util metoda, vă rog să dați un like, eventual și subscribe pentru a nu rata viitoarele videouri. Mulțumesc! Vă las și următorul video din serie cu metoda de creștere a mosului pe burete.